poză, altfel intru în grevă. Intrați în grevă? Las tot în baltă plec. Asta un cadou din partea noastră, o să dau și la doamne. Da. Care vă place? Asta roz. Haideți să facem poza. Facem? Da, facem. Putem să prindem și Eu filmez acum. Sunt în direct pe Facebook. Haideți să ne faceți poza. Haideți. Ia uitați ce de dulciuri. Și astăzi suntem mulți de post că e vineri. Haideți să facem poza. Unde? Aici. Aici. Vai ce? Poate mai mult. De ce? Așa un mare. Plăcere! Arătați foarte bine îmbrăcat așa. Așa, da. Este unul dintre... Sunteți ren sau sunteți spiridușul Moș Crăciun? Anul acesta sunt oferte dublă. Și spiritul și ren și... Foarte bine vă prinde. Deci, dragii mei, sunt la Park Lake și am venit să cumpăr cadouri pentru Sofie de la Ideal Bebe, pentru că deja a crescut mare și are 3 luni și nu mai la îndou, nici în salteluțe și am venit să cumpăr lucrușoare noi. Bine, între timp mi-am făcut și prieteni. Ia uitați aici unul dintre motivele pentru care eu am să mai fac un bebe. Îmi găsesc tot ce vreau aici. Am nevoie și de scaun de masă pentru că imediat va începe să pape singurică. Și ăsta alb îmi place cel mai mult. Pentru siguranță, imediat o să trecem și în etapa numărul 2 și va trebui schimbat scaunelul de mașină. Aici avem jucării, salteluțe și nu știu ce pot să-i cumpăr, că de ridicat în picioare nu se ridică. Ne consultăm. Ce fel? Mămică, trebuie să cumpăr jucării. Și pe margine sunt jucărioare care foșnuie, da, oglindă, se poate vedea. Deci asta ar fi cam pentru vârsta ei, nu? Da, de la 0 luni se recomandă. Se poate juca. După aceea se pot da și bătile acestea jos și rămâne ea, se poate pune Și asta de aici, pe care am pus eu ochii? aceea, dar e cu mașinuță, e de Ah, păițel. am înțeles. Asta, unde dă cu piciorușele, Da, să facă gălăgie. exact. Da, și aceasta e de la Vaitec. Așa, ar trebui să schimb și sterilizatorul. Da, păi avem o gamă mai mare, da, de învățământ SMS, la Tommy Fit. Cadouri! Bianca face cadouri la Sofie și la alți bebeluși. Așa, Jucărioare. salteluțe. Asta pentru ce? Când va sta în funduleț la băiță, va sta în scăunel și pe spăla. Am înțeles. Și acum ce jucării ar trebui să-i cumpăr? Că e mică, foarte mică. 3 luni. Da, 3 luni face duminică. Luni, din 26 de La fapt. băiță, la băiță. Nu sunt cam mici. Se poate da cu mulți acord, cum ea nu se poate, nu poate. Da, da, da. Că nu se joacă. Așa. Creme, creme, șamponel, spuman, pudră. Jucării, mamă, deci sunt... Acum îmi retrăiesc copilăria la modul suprem, pentru că, uite, de asta am nevoie, de chestia asta am nevoie. Da, este un kit complet pentru nou-născuți, cu biberoane, cu tetine, de la legi. Vedeți cât de complicat e să fii mămică? Nici nu știu ce trebuie să cumpăr, sunt derutată, dar am ajutor de specialitate și specializat aici. Proiector, da, proiectează lumini pe an. Am ceva, un genul Mercedes.
Da, de la Da. Fisher and Fisher. Da, da, da. L-am băgat în mașina de spălat. Da. Hai. Deci fii atent, vreau ceva pentru mine, că mi-este foarte foame, n-am mâncat absolut nimic astăzi. Și vreau ceva care să nu aibă ou și să nu aibă zahăr. Astea sunt pentru copilaj, nu? Aici, da, păi toate sunt fără zahăr, sau un dulcitor natural. Depinde biscuiți cu ciocolată belgiană, mai multe. Fără ciocolată. Ia, astea sunt vegane. Roșii și usturoi, chimel și ceapă. Asta vreau, că deci mai pot de foame. Hai, du-te, trece-l pe la casă să-l mănânc, că nu mai pot de foame. Ia uitați câte bunătăți. Și câte lucrușoare trebuie să cumpăr când începe diversificarea. Ia uitați ce frumos e, totul colorat. Totul foarte, foarte, foarte frumos. Cel mai frumos magazin din Park Lake. Ideal Bebe, da. Să știți unde să veniți să cumpărați lucrușoare și prețuri super, super mega accesibile. Ăsta e scaunul de masă pe care am să-l iau. Vedeți? Se face balansoar? Ia arată. Cum? E greu? Bine, o să folosesc instrucțiunile după aceea. Mă înveți cum. Așa, bicicletă. Rostopel. Lingerii, olițe. Da. Foarte, foarte, foarte frumos magazinul. Mă mai duc o dată afară să vă arăt. Asta de la cât timp se poate folosi? Păi cam de la 9 kg până la 30. Da, e balansoar. Se balansează și când crește se pot da roțile jos, da, și se împinge cea mică cu piciorul și le și se meargă. Ah, foarte tare! De la 9 kg, adică de când începe să stea în funduleț. Nicând exact. Peste 3 kg a mea. Peste 3 luni, cred că. Dragii mei, aici găsiți tot ce aveți nevoie pentru bebelușii dumneavoastră și încep din ce în ce mai mult să-mi doresc încă un copilaj, pentru că îmi place de mor căruciorul acesta. Hai că vă pun poze și vă arăt mai mult acolo. Vă pup, pa! Revenim!